noastră de rezistență. Pentru că am venit la Sigep anul ăsta, am adus și o noutate, nu? Noul model de container, placat exterior cu alucobond, cu structură de aluminiu rotunjită. Deci nu mai avem ca la clasicele containere, structură dreaptă. Să vă prezint interiorul. Sabrina, unde fugiți? Sabrina, vină pe partea altă ca să poată să vadă toată lumea tot ce este interiorul. Bun, și avem o superbă amenajare cu laturi din lemn, pereți placați cu lemn compozit, tavan riflat din lemn compozit, tot mobilierul inox alimentar. Aici avem instalația de apă cu chiuvetă, bidoane, dar și conexiune externă. Avem două rafturi din lemn compozit cu iluminat LED. Aici de desubt avem un congelator cu o singură ușă, iar pe această parte am o masă rece cu două uși. În această zonă avem o depozitare neutră până în fundul containerului. Partea bună că puteți monta un draft de bere și aveți loc să puneți tot ce este necesar pentru a funcționa draftul de bere. Ce doriți să mai știți despre acest container? Dimensiunile sale sunt de 3 metri, adică cu lățime de 2,40 m și înălțime de 2,50 m. Toate cele 3 obloane vin cu iluminat exterior LED. Iar acest container îl avem la un preț promoțional de 35.000 de euro. Dar este un container premium. Mulțumim! Cu plăcere! Salut!